Crâncianul. I-a primit ce mici și vine în armate cu șirinci, care te atacă noaptea după ce lumina stingi. Ori și cât îți acoperi fața, reactoarele pândesc și le surzi de pe tavane peste tine nevălești. Spiridușele curate care băziești ciudat, gălăgia lor stridentă te ridică sus din pat. De aici vorba vine, nu mă văzi la cap. Bietul om se tot întreabă, dețânțat, cum să mai scap? Puneți la fereastră plasă, cumpărați un spray acid și pulverizează totul pe tavane și pe zid, lichidându-i pe vampirii cu aripi și trompe fine, care ți-a mușcat soția și copiii și pe tine. Iar în urmă, somnul-ți dulce, vise sfinte până în zori, dar întâi pe toți țânțarii de prin casă să-i omori. Credinciosule, ascultă și de tuturor de veste, că și partea sufletească are camere, ferestre. Ochiul este lumișul chipului interior, iar urechea e fereastra multor glasuri din popor. Gura poate spui că-i ușă cu zăvoare potrivite, dacă n-are plasa sfântă, intră cete otrăvite. Căci pe ușă ca pe ușă, unii intră, alții iasă. De aceea, chipzuința, plasa să ne fie acasă, să nu poată nicio gâză, nicio musculiță mică, să ne iasă de pe buze, care înțeapă, care strică, lichidându-i pe vampirii cu aripi și trompe pe fine, care ți-a mușcat soția și copiii și pe tine. Vei simți dureri cumplite ca și scoica de măgean, când o înțeapă o elită, bobul de nisip dușman. Elefantul ne înfrică, sau un leu, păcate mari. Dar să știți că și multă lume a murit și de sânsari. Sau din nicio piatră mare sau un sac de climbar, greutatea e aceeași împărțită pe cântar. Zburătoarele nocturne, duhurile, cât și tina, ambele dispar deodată când zăresc venind lumina. Răul fuge de tămâie de prezența lui Hristos, de creștinul care arde ca și farul luminos. De aceea, fiți lumină, puneți la fereastră sită, ca să fugă să dispară negricioasele urâte. Iar dacă totuși intră și mai bâzie vreun ins, e dovada că cinchine sveșnicul aproape stins. De vă tulbură țânțarii că v-ați așezat în pat, amintește și de suflet dacă e asigurat. Binecuvântat să fie Tatăl, Fiul, Duhul Sfânt, care ne păzește viața de întuneric pe pământ. Amin.